Sper că acest video să intre în recomandații, în caz contrar voi intra în tine. Așadar, profit de atenție și trec direct la temă, care apropo se numește sportul, un termen auzit de unii pentru prima dată, așa că traduc. SP de la spermă și ortul de la ortul popii, deci nim cuvintele și primim nimic. Asta pentru că sportul nu are niciun sens, oamenii se antrenează cu zilele, ani, secole, dar vine un Petru cu cuțitul și face pac, după care te spawnezi ca un slime în altă lume. De aici deducem faptul că sportul e inutil împotriva cuțitului și Petru, așa că în loc să mergi la sală cu băieții, poți sta pe scaun cu bărbații și consuma produse naturale precum ar fi berea și sigaretes. Dar dacă totuși ești interesat de sport, îți pot recomanda cybersportul. Tot e un fel de sport, dar virtual. Eu îl practic de ani buni și până acum încă-s virgin, dar am 14k de cupe în Brawl Stars. Apropo, îl am pe Crow și Spike, dar aș fi mai bucuros dacă l-aș avea pe Leon în pat, ori pe tine. Iar pentru a te uimi, îți voi arăta mușchii mei de la biceps. Wow, ce-i de mare! Totuși era mai bine dacă ți arătam ce am în chiloți, dar YouTube nu-mi permite. Prin urmare o să vorbesc despre esențialele plusuri și minusuri ale sportului, după care o să vă estimez tipurile de corpuri genetice pe care le au oamenii. Din plusuri avem forma sexy a corpului, de la care îmi curge zăbala pentru că mi-i a mânca. La fel, un alt plus e sănătatea psihică, care îți permite mai ușor să socializezi și interlocutezi cu oamenii din jurul tău. Pe lângă asta te simți foarte încrezut în sine și ai curajul de a face lucruri neobișnuite, precum ar fi ficalizarea în public și cunoștință cu ființe de genul feminin. Din minusuri avem contul meu de bancă și organul genital care nu vrea să se mai scoale. Sportul îl bagă într-un fel de hibernare, nu pe 3 luni așa ca ursul, dar pe 12 în an. Într-un oarecare mod, sportul cere jertfă și acea jertfă va fi micul tău macaron. Aici plusurile și minusurile se încheie, așa că trecem la tipurile de corpuri genetice care, conform schemei mele intelectuale, se împart în 3 categorii principale. Primul tip e grasul. Probabil ați mai auzit și văzut oameni cu așa corp. Lor le place mâncarea și apa în caz că sunt albi. De obicei ei au mult HP și se mișcă foarte greu, dar au un hit destul de puternic, mai ales dacă le ia mânca. Personal cunosc 4 oameni cu așa tip de corp. Toți 4 cum erau grași, așa și-au rămas. Al doilea tip e cel normal, adică nu e nici gras, dar nici prost. În mare parte oamenii cu așa tip de genetică acumulează destul de repede baza musculară și deja doar după un an de sală pot face cosplay la JoJo, dar ei nu fac. Ființele înzestrate cu așa genetică dispun de cele mai bune caracteristice fizice și în general anume ei și obțin cele mai calificate rezultate în domeniul de sport și game movie. Al treilea tip e genetica slabă, cunoscută sub nickname-ul de ectomorf. Persoanele cu așa genetică fac cosplay la bețe asemănătoare cu acele din care bunica mea aprinde focul. Dacă ești ectomorf, atunci cu mușchii va fi bâja, nu e de ajuns să faci doar sport, dar trebuie să și mănânci măcar de 7-8 ori pe zi, în caz contrar vei slăbi și mai tare, iar în fine vei dispărea. By the way, un mare dușman al acestei genetice este vântul. Sunt cazuri când vântul îi sufla în curs și ei zburau. Oricum, indiferent de genetică, dacă ai motivație și bani, poți obține orice, ca de exemplu eu. Cum eram slab și murdar la anus, așa și-am rămas. Măcar să fi fost hârtie, dar nu era. Era doar o gantele pe care am ridicat-o și mai tare mi-am murdărit curul. Atunci mi-am dat seama că sportul e un rahat, doar o pierdere de timp. Mai bine învăț la chimie, doar că nu vreau. Aici cu negativul închei și în sfârșit vă spun ceva pozitiv despre sport. Deci aprind Google, scriu lucruri pozitive despre sport și citesc. Sportul îți îmbunătățește concentrația și atenția. Sportul reduce stresul și depresia. Sportul te ajută să menții o greutate optimă. Jos 10. Concluzie. Totul depinde de tine. Dacă nu vrei, nu vei primi. Dacă vrei, vei primi, și anume bătaie. Principal să mergi înainte și să alegi corect. Alege cu capul. Totuși când cumperi o bere, ea trebuie aleasă corect. Așa că măsoară de 10 ori și taie doar o dată. Dar fii atent să nu stai macaronul. În orice caz, sper că măcar vouă v-a plăcut acest video. Asta pentru că mie nu. Așa că vă urez o zi rea cu mult soare și succes în continuare.